Salutare, Dati, și astăzi vreau să vă învăț cum să băgați boți pe un server de Minecraft. Da? Stați un pic. Minecraft, nu? Da. Hai să vă învăț. Astăzi o să vă învăț cum să băgați boți pe un server de Minecraft. O să încerc pe serverul meu. Ok, start, run. Cât se deschide, noi trebuie să intrăm pe Google. Dați un pic, ok. Și scrieți așa. Măcă spam, așa. Și o să vă arăt așa, măcă spam bot, nu știu cum. Voi o să trebuiască să dați register. Vă faceți cont, o să vă până să vă logați. Și atunci vă puneți aici. Dați I'm not robot. Boats. Clicăm bine. Login. Doar 3, măcar poți să pui acolo. Cred că e server, deci dați pe atac racket server și ați vedea aici. Așa, scrieți aici un server, dragoncraft.zapto.org, serverul meu, dar nu neapărat să puneți. Deci, când o să intrați pe aici, de exemplu, vă duceți și căutați servere de Minecraft în premium, intrați aici, adică unde vreți voi, și dacă vreți, dați flood la chestiile astea. Voi veți da, vedeți aici, deci dacă nu vă arătă 25565 aici, puneți portul care vă arătă. Dacă nu vă arătă nimic, de exemplu la ăsta, puneți 25565, ok? Aici punem ce mesaj vrem. Ha, ai luat flood. Așa. Aici eu dau pe maxim la putere. Ok. Aici dăm, selectăm așa. Aici random username. Dacă vreți voi să puneți un nume, puneți. Așa. Și dați pe atac. Confirm. După cum vedeți, da? Au intrat boții. Boți, ce vrei? Ce vrei mai mult? Și fiți atenți, stop. Nu mai merge. Doar să închideți consola. Și da, cam atât a fost și pentru acest episod. Eu am fost Bogdan și sper că v-a plăcut. Deci știți cum să scriem, nu vă pun link-ul în descriere pentru că știți. Și da, ați văzut, e serverul meu, am dat flood la serverul meu și ne revedem data viitoare. Până atunci, pa, pa!